Mi-a zis bună. I-am zis ăla și ea a zis bine, bună. lasă să vezi și o să-mi spună mie băieții. E bine că... Cristofar! Mergem mai departe. Christopher? Para dulce, eh? Si un día pudieras Dacă hablar con într-o un zi ai hada, putea să vorbești ¿qué le cu o dirías? zână, ce îi spune? ¿Qué le dirías a un hada? Ce îi spune tu unei zâne? El coche. ¿Qué le pediría un deseo? Mi-aș spune o dorință. ¡Qué deseo! Ce dorință? Alfompas Le de oro. pediría... ¿Qué? No, le pediría que todo mundo I-aș pudiéramos cere ser ca felices. absolut toată lumea să poată să fie fericită. Y ahora yo una pregunta. Acum e rândul Pero meu. ayúdenme. Ajutați-mă! Ya sé. Gata, știu. Bababibam. ¿Qué significa bondi? Ce înseamnă bondi? ¿Cómo? Las bondis, ¿qué significa? Ce înseamnă bondi? A ver si tú sabes. Să vedem significa? dacă știi. Ce Ce înseamnă? significa? Păi ce înseamnă? Ah, bondis. Bondi. Bon es de von Uckerman y Bon D es vin- de dulce. Bon vine de la von Uckerman, numele lui de familie, și Dul de la Dulce. Sí, ¿no? Asta e? Primeros dineros. Yo realmente lo estoy ahorrando. Eu fac economii. Lo ahorro. Mi primer sueldo me Primul meu compré salariu... un changuito de Eu peluche cred că porque mi-am tenía cumpărat 5 un ursuleț años. de pluș fiindcă aveam 5 ani. Ahora ahorro. Acum fac economii. Bărbatul care să-ți răpească inima. Yo creo que ser auténtico, Cred para că trebuie să empezar, fie, în primul rând, foarte firesc, foarte natural, que sea sencillo să fie un om simplu y que sea muy cariñoso. și să fie foarte tandru. ¡La poposuda! Y Christopher hace beatbox. Și Christopher, și Christopher. ¿Yo qué hago? Ce să fac eu? A ver, vamos a ver. Ia să vedem. Es que... Dulce, rolurile pe care le-ai interpretat până acum au semănat cu tine sau care ți-a fost cel mai drag? No, mira, yo creo que todos los personajes que interpretas tienen Toate personajele pe algo care de le ti, interpretezi pues, au ceva tú lo din estás tine, interpretando, entonces tienes que ponerle fiindcă atunci când le vivencias tuyas, interpretezi, pui pero ceva din creo que trăirile los dos han tale, sido, dar bueno, cred că los dos más largos que fue rolurile cele mai Marcela lungi era pe care demasiado le-am tranquila, jucat, Marcela era demasiado mult tranquila, prea y Roberta liniștită era pentru demasiado mine, iar loca. Roberta era mult prea nebună. Entonces yo creo que soy una Și mezcla cred că entre los sunt dos. un amestec între cele două. No, digo,
en todo momento, claro, hay Nu, momentos sigur că difíciles există momente mai complicate. y de repente, pues, si nos peleamos, es como, Se son como întâmplă peleas să de ne mai hermanos, pero certăm. Ne realmente certăm nos ca între queremos frați, mucho dar ne iubim mult y între la noi. separación no la tenemos en mente. Nu ne Digo, gândim como la yo digo, si los despărțire. Rolling Așa cum Stones spun llevan eu, 60 años dacă juntos, ¿por Rolling qué no? Stones sunt împreună de 60 de ani, de ce n-am fi și noi? Foarte frumos. Cuido. Dulce? Dulce? Pues a mi familia. Familia mea, O singură Și persoană. O singură persoană. Mi mamá. pe mama. A mi mamá. Híjole. Bueno, es que realmente hay muchas personas que quieren mi vida. Sunt foarte multe Pero tengo que persoane escoger a în una viața nada mea más. și dacă trebuie să Híjole. aleg una Pues singură, a mi mamá, yo creo. cred că pe mama. Ya sé. Gata. ¿Qué significa bondi? Ce înseamnă? Las bondis, ¿qué significa? Ah, Bondi. Bondi.